One Piece best. Eu sunt un weeb. Mă ridic la ceruri așa. Aveam cel mai mare crush din lume pe Aaliyah. Hei, salut! Sunt Alex Lăvoc și bine ai venit la What's in My record pick-ul meu. Haideți să mergem, dragi prieteni, să vedem ce găsim pe aici. Eu am mai fost în locația asta. Haideți să vă e locația nouă și vreau doar în primul rând să remarc posterul de Wanted cu Kid. Știu că Kid vrea să facă dublajul în română la One Piece când o să-l bage pe Netflix, dacă nu l-au băgat deja. Respect pentru chestia asta. One Piece, the best. Da, că mi-ai zis că am un cadou, nu? De la Rux, a lăsat Rux un cadou. Oh, yo, ce drăguț! Ce sweet! Este soundtrack-ul de la Cowboy Bebop. Eu sunt un weeb, adică mă rog weeb. Nu cred că sunt chiar un weeb, dar gen apreciez foarte mult animeurile, I guess. Mă rog, Cowboy Bebop, a classic. Nu cred că mai e nevoie să fac vreo introducere aici. Și soundtrack-ul, într-adevăr, absolutamente superb. E așa jazzy, e un pic mai... e un jazz mai clasic, așa, mai big band. Foarte frumos. Mulțumesc, Lux, acum trebuie să-i las și eu un cadou. Cine mai vine? Bă, da, la electronica, niște DJ Gojira, n-aveți și voi? Și Planet H, da. Stați un pic, deci eu cred o chestie foarte sincer. Muzica pop este o muzică foarte valabilă. Mă rog, adică pot să înțeleg ideea asta că e, cum să spun, prin definiție muzică comercială, dar cred sincer că asta nu descalifică complet actul artistic, ca să zic așa. Sunt o grămadă de artiști de pop care sunt artiști desăvârșiți. Stați să vedem că găsim noi ceva pe aici. Mă rog, aici e pusă și Sade. Nu știu dacă aș categorisi eu neapărat ca muzică pop. Iată, o recomandare. Deși, mă rog, noi am pornit aici încercând să găsim un album de muzică pop desăvârșit muzical, dar l-am găsit pe Sade și atunci trebuie să vorbim. Eu am o afinitate specială pentru Sade, nu doar pentru că este o doamnă. Totdeauna când mă gândesc la o doamnă ultra respectabilă și superbă și extraordinară, mă gândesc la Sade, dar împărțim și aceeași zi de naștere, ceea ce mi se pare foarte cute. O artistă, cred că e suedeză de muzică pop, o cheamă Tori Stirke sau ceva de genul ăsta. Aia mi se pare foarte, foarte interesantă. Mă gândesc la Dua Lipa, de exemplu. Cui dracu nu poate să... Cum să nu-ți placă Dua Lipa? Asta e tot ce zic. Știi ce? Nici nu mai are rost să mai vin cu vreun argument. Cum să... Adică eu nu înțeleg. Eu nu pot să-mi dau seama cui nu i-ar putea plăcea vreodată pe lumea asta Dua Lipa. She's the best. Și are și recomandări bune de combinații de mâncare. Chiar e bună chestia aia, ai încercat? Înghețată de vanilie cu ulei de măsline și sare. Slaps. Gros șnit. Ăștia nu știu. Mamă, Nazareth, Cheap Trick, wow, Alice Cooper. Băi, e atâta muzică pe lumea asta și așa de puțin timp. Hell yeah, Slayer, Hell Awaits. Îmi place foarte mult Slayer, foarte manly așa, nu? În zona de thrash, whatever, cum vrei să-i zici, cred că prefer de 1000 de ori Slayer mai degrabă decât Metallica. Nu prea înțeleg hype-ul cu Metallica. Adică, ok, nu vreau să zic că e rău sau nu știu ce, dar gen... Mi-am ascult Slayer și după aia ascult Metallica. Cum poți să... știi? Adică cum poți zic? Da, Metallica. Oasis. Deci, pe vremuri exista un beef foarte mare și aș îndrăzni chiar să spun și cu niște implicații din astea politice, pentru că erau niște afinități față de cele două partide din Anglia pe care le aveau aceste două trupe care beefuiau și se certau, Oasis și Blur. Eu, ca tânăr, am fost cel mai mare fan Blur și Damon Albarn și acum îl iubesc din tot sufletul meu pe Damon Albarn și tot ce scoate și activismul lui și totul despre Damon Albarn I love. Și Oasis cumva era ceva semi-cringe, ha-ha-ha, Wonderwall, știi că toată lumea era perioada aia când se făceau meme cu Wonderwall și nu știu ce. Recent, Oasis au avut acel moment în care au anunțat reuniunea, că fac iar un concert și nu știu ce. Și am început să ascult albumele lor din perioada în care eu ascultam Blur, practic când eram eu copil, și vreau să zic că îmi place foarte mult. E ceva în muzica asta de galerist Pat la 3 dimineața în pub, știi? E o energie foarte eliberatoare, ca să zic așa, știi? Dincolo de Wonderwall și toate alea. Sunt imnuri, ca să zic așa, melodii din astea așa, cu refrene foarte larger than life, așa de stadion, știi? Pe care să le urli, mor de beat în piața publică la 3 dimineața,
I absolutely love it. Și tot stilul lui Gallagher ăsta, frontman-ul, nu mai știu, nu Noel, Liam Gallagher, cu parca, cu ochelarii, cu, cum îi zice, tamburina aia, cu, doamne, absolut superb. I love it. Acum, now I love Oasis for some reason. Și ăștia erau o chestie în care nu mai știu exact care era faza, dar Oasis era muzică working class, da, și erau mai degrabă ascultați și whatever, fanilor erau mai degrabă din zona asta de laburiști, bla bla bla. Blur erau ăștia un pic mai elevați, așa, mai liberali, mai cu, cum îi zice, mai cu The Tories. Oh, wow! Chiar că rarități. Casetă, Mike Oldfield, Tubular Bells, that's amazing. That's actually, e chiar uimitor, iubesc. Dacă fac recomandarea asta, o spar foarte elitist și foarte... Multă lume ascultă muzică consacrată, știi, despre care tot felul de jurnaliști Pitchfork zic că e the best thing ever, în 2026, știi? Și ascultând în 2026, pentru că ceea ce oamenii ăștia au inovat acum 30-40 de ani a fost preluat după aia și refăcut și evoluat de alții. De exemplu, dacă asculti Mike Oldfield acum, deja ai ascultat alte iterații, da? A ceea ce e inovat, ăsta nu ți mai pare ceva foarte extraordinar, știi? Dar trebuie să ai în vedere și eu cred că, sincer, chestia asta, trebuie să avem un pic în vedere și momentul în timp, știi, în care chestiile astea au pătruns în, da, zeitgeistul respectiv, în zeitgeistul lor. Multă lume nu credea că e gen posibil să faci muzică așa, să faci filme așa, să faci tot felul de lucruri așa. Cred că dacă recomand chestia asta o să par foarte pretențios și elitist. Mă rog, asta intră cumva în zona de muzică clasică, nu așa de clasică, e muzică de avantgardă. Dar tu mă tragi la terminat, dar eu aș mai sta. Ce mai avem noi pe aici? Bruce Springsteen. Con tu amore infranto Amor! Bă, ok, this is gonna sound crazy, dar... am ajuns la vârsta la care apreciez foarte mult cei 3 tenori. Am seri în care întorn un pahar de vin și îmi pun paliacii în interpretarea lui Placido Domingo. Bă, și așa nu știu cum să spun, o simt în vintre, așa, o simt... Ok, nu în vintre, dar o simt în profunzimea sufletului, ca să zic așa. E ceva foarte... Felul în care cântă oamenii ăștia sau cântau, că acum nici nu mai știu, Pavarotti a murit, cred că Placido Domingo mai trăiește, nu mai știu exact, dar felul în care cântă oamenii ăștia e săgeată. Ridi, Pagliaccio. Ceva superb. Ce să mai... Poți să și mori. Ok. Iubesc din tot sufletul faptul că prin TikTok, social media, sunete pe TikTok. Cred că așa s-a întâmplat. Foarte multe trupe de pe vremuri, în momentul de față, au revival-uri. Cred că Alice in Chains este una din aceste trupe. Cred că durerea sufletească, amărăciunea extremă pe care o putem regăsi în muzica celor de la Alice in Chains e ceva ce, iată, rezonează chiar și în ziua de astăzi cu ăștia mai Gen Z. Asta e ăla cu Them Bones, da, Them Bones cred că a fost prima melodie pe care am ascultat-o de la ei, era pe soundtrack la ceva, un Tony Hawk Pro Skater sau ceva genul ăsta, un joc, era pe soundtrack la un joc, ăsta a fost momentul în care I got into Them Bones. Și așa depinde, știi, e Them Bones, care e gen mai rock, așa, mai grunge, mai nu știu ce, și după aia Down in a Hole, copiii ascultă Them Bones, adulții știu să aprecieze Down in a Hole. E muzică de divorț, știi ce zic? E muzică de divorț, bă, perfect, e fix ce trebuie. Dacă aș putea să cânt refrenul Man in the Box, pot să mă duc undeva unde să nu mă vadă nimeni, să nu mă audă nimeni. Să fac eu singur karaoke la Man in the Box. Ok, I love Ministry, îmi place foarte mult industrialul, ca să zic așa. Ministry, pentru că au fost cumva mai pionieri în zona de industrial, mi se pare că au și ceva un pic mai aparte, un pic mai specific și un pic mai al lor, așa, e foarte, foarte, foarte dark. Și au avut colaborare cu Death Grips recent, a fost ceva absolutamente superb. Oh shit, let's go!
Aphex Twin, dar asta nu știu ce e acest This Record particularly. Pare că e tot așa o selecție de câteva chestii, asta nu știu specific. Dar Aphex Twin este un artist care mi-a marcat viața și cred că a marcat foarte mult și muzica asta de EDM, de fapt IDM, cred că ar fi mai bine spus, toată zona asta de breakbeat-uri și amen break-uri și toate nebuniile astea. Știu că au făcut un remaster la Selected Ambient Works, dar asta e... și a mai scos un album, mai e o selecție din ce mai avea el pe la Sertar, ceva de genul ăsta, care a ieșit acum vreo 7-8 ani, ceva de genul ăsta. Really cool. E o chestie despre muzică pe care, nu știu, poate că o resimt eu, dar nu prea o văd la tot felul de alți oameni, poate e doar o chestie de subiectivitatea mea, dar gen Aphex Twin și mulți alții ca el mi se par genul de artiști pe care merită să-i asculți pur și simplu pentru întuneric cu ochii închiși, niște căști mai bune, pentru că aici nu vorbim doar de alăturări de note, dar vorbim foarte mult de texturi, de compoziții din astea complexe, beat switches, chestii de genul ăsta. Și atunci cred că în momentul în care știi, ai ochii închiși și niște căști mai de Doamne ajută și pur și simplu te focusezi doar pe ceea ce se aude în urechi, cred că experiența e total diferită. Stai un pic că am văzut altceva. O sod de la Shatra Benz. Simt că Shatra Benz nu primește tot creditul pe care îl merită. Cred că ce au făcut ei la vremea respectivă în muzica asta hip-hop, trap din România, cumva a deschis ușa pentru toți artiștii pe care îi avem acum consacrați din zona asta de trap. Vreau doar să zic, Shatra se întoarce. Shatra se întoarce este cel mai mare banger pe care l-am produs în meleagurile astea în ultimii 20 de ani, 30 de ani. Yes! Asta e copilăria mea. Eu cu genul ăsta de muzică am crescut. Korn, Slipknot, Linkin Park. Korn cred că a fost un pic mai aproape de inima mea. Uite că văd și The Real One, Hybrid Theory. Mă rog, și Meteora e destul de bun. Linkin Park, cumva, eu am această chestie cu ei că primele două albume au fost extraordinare. Albumul ăla de remixuri a fost și ăla foarte mișto. Dar după aia cumva s-a întâmplat ceva în care au devenit The Lumineers, basically, și gen n-am mai putut. Zona asta de muzică, Korn, Slipknot, Linkin Park, System of a Down. Și acum sunt foarte aproape de sufletul meu pentru că țin minte experiența mea de copil și acest moment de aha și mind blown pe care l-am avut când adolescent mă simțeam foarte trist, foarte supărat așa pe viață, năpăstuit, nedreptățit, blestemat. Trăiam cu sentimentul că gen, e ceva în neregulă cu mine, doar eu mă simt așa. Trupe de genul ăsta mi-au arătat, wow, sunt mai mulți oameni, sunt tot felul de oameni care trec prin genul ăsta de experiențe de bad mental health și nu doar că oamenii ăștia există, dar iată că funcționează, iată că sunt de succes și iată că reușesc să comunice asta, cumva să ne aducă într-un fel sau altul împreună. Eu prin genul ăsta de trupe m-am apropiat foarte mult de oamenii care între timp mi-au devenit cei mai buni prieteni. Țin minte când eram copil asta Adidas, era melodia Adidas, cel mai tare căcat era pe vremea aia. Și Linkin Park, cred că Hybrid Theory este chiar și în ziua de azi, sau în foarte multă vreme a fost cel mai bine vândut album. Era pe vremea mea, nu știu dacă cine mai ține minte chestia asta, dar pe vremea mea era acel canal Viva, care după ora 10 sau ceva genul ăsta începea să bage muzică de genul ăsta. Acolo am văzut prima dată Tool, acolo am văzut prima dată toate lucrurile astea. Și am văzut pe Viva In The End și țin minte că mi-a plăcut așa In The End, dar când m-am dus și mi-am luat caseta și am ascultat Paper Cut, blew my mind. Bridge-ul ăla cu The sun goes down. Mamă, deci nu, deci acum simt așa cum mă ridic la ceruri așa, ceva superb. Ok. Hai să dăm și la românești. Albumul Vița de Vie e fenomenal. Melodia Basul și cu Toba Mare, când eram adolescent, era melodia care la petreceri era pusă de diversi oameni special pentru că eu îmi pierdeam mințile pe Basul și cu Toba Mare. Ce mă puneam pe jos și făceam așa, știi, ca toate alea. O simțeam.
ca să zic așa. Chiar o simțeam. Mi-a plăcut foarte mult și perioada de new metal românesc, așa. Era totuși o scenă destul de vie. Nu prea veneau la Piatra Neamț, aia era problema, știi? Era trupa aia și, dar nu știu dacă mai găsim. Aveam cel mai mare crush din lume pe Raluca de la Zebre. Pentru cine mai știe, Zebre. Nu cred că poți găsi noi vreun record aici de la Zebre, dar erau toți acești, cum se chemau, VJ, nu? Adică de-aia zic că era o cultură cumva vie, așa. Era Hefe, era Raluca care vorbea la MTV, da, tot așa despre trupe de tipul Deftones. Era frumos, măi. Wow! Ok, Artan a avut un moment înainte să moară, Dumnezeu să-l ierte, să-i fie țărâna ușoară. A avut într-adevăr un moment ceva mai ciudățel, că s-a mai vorbit prin online, dar cu toate astea nu vreau să intru în polemica asta, vreau doar să zic că ok, realizez că există acest aspect, dar cu toate astea Partizan a reprezentat pentru muzica românească. Deci în momentul în care Partizan a început să cânte și a început să scoată albume și așa, simt că s-a întâmplat și la noi, și nu doar Partizan, și Timpuri Noi și toate proiectele astea în care a fost implicat Artan. S-a întâmplat și la noi cumva ce s-a întâmplat și pe scena vestică cu grunge, cu Nirvana, știi? Simt că s-a creat ideea asta că, oh my god, putem și noi, nu trebuie să fii student la conservator și vreun mare cunoscător de muzică ca să poți să creezi, ca să zic așa, știi? Și cred că nu, adică cumva Timpuri Noi a deschis ușa la tot felul de trupe, gen Sarmalele Reci, mă gândesc, sau whatever, chestii genul. Ce am apreciat la Partizan și la Artan în general este libertatea. Bă, vere, în procesul lui creativ, omul era, liber. Știi ce înseamnă liber? Liber cu adevărat. Devine inspirațional, așa, știi? Adică îți vine și ție să gen, dar stai mă, ce tot atâta mă stresez eu cu întreținerea, cu aia, cu nu știu ce. Hai să ne distrăm și să ne simtem bine, pentru că viața e frumoasă. Foarte frumos. Dar de pe ăla de pe București, îmi place foarte mult, e o piesă care se cheamă Mai Fă, în care Artanul face ca toate alea. Apropo de ce ziceam cu libertate, dar ca toate alea ca un copil, ca să zic așa, știi? Adică e o creativitate din asta copilărească, așa, care pentru mine este irezistibilă, ceva absolutamente superb. Love Partizan și Timpuri Noi și toată zona aia. Ce mai avem? Întoarcerea lui Arpagic, nu știu ce fi aia. Oh my god! Dar pe care să-l aleg? Oh my god, dude! Deci iubeam când eram copil Tori Amos. Absolutely amazing. O femeie cu un pian, ăsta e ăla cu Cornflake Girl, absolutely amazing song. Eu prefer Tori Amos în defavoarea lui Kate Bush, poate că ăsta e un hot take, și mi se pare că e underrated. Cumva Kate Bush a rămas în mentalul colectiv ca această primă doamnă a avangardei muzicale post-89, ca să zic așa, mă rog, 89 la noi, dar înțelegi, vreau să spun 80-iste, 90-iste, dar pentru mine Tori Amos este persoana aia. Și are, Doamne, de ce așa de frumos, e un concert la un moment dat, cântă Muhammad My Friend împreună cu Maynard James Keenan de la Tool și face un intro din ăsta că gen, hai, eu vreau să cânt melodia asta alături de un om pe care îl mai sun când nu pot să-mi dorm, să-mi cânte ca să mă adoarmă, știi? Și a venit, Maynard James Keenan și au cântat melodia aia și a fost absolutamente minunat și superb. Doamne, ce frumos, poate chiar iau unul din asta. Little Earthquakes, unul foarte bun de asemenea. Happy Phantom, o melodie bună pe el. Crucify, dar my favorite de pe albumul ăsta e Leather. Mamă, astea le ascultam în draci. Coco Rosie și alte nenorociri de genul ăsta le ascultam în draci când eram mic. Absolutamente superb. Nu mă așteptam să găsesc asta aici. Foarte frumos. Îmi place mult. O să le pun la loc frumos, cum am zis. Mai intrăm o dată aici. Yo! Nu știu dacă ai prins reacția asta. Captain Beefheart! Bro! Deci, if you're into Frank Zappa, ceea ce probabil nu ești, că nu știu cine dracu ascultă, dar Captain Beefheart a început cumva în același timp cu Frank Zappa, adică cumva s-au despărțit, ca să zic așa, pentru că Captain Beefheart era mai conceptual, mai nebun, mai imaginativ decât Frank Zappa, which is saying a lot. Și omul ăsta avea o trupă, era o grămadă de băieți care trăiau în deșert, practic, și erau foarte panchiști, că gen, erau povești din astea că stăteau în deșert și că nu mai puteau de foame sau de sete sau de whatever, și se duceau în oraș, furau din supermarketuri cât puteau și după aceea se duceau înapoi în deșert și iar cântau și compuneau. My absolute favorite de pe ăsta este melodia Sure Enough and Yes I Do,
care este absolutamente superbă și, again, dacă vă place sau vă interesează cât de cât Frank Zappa, mega recomand Captain Beefheart, a real one. Eu am o problemă, îmi place foarte mult black metal-ul, dar în același timp toți oamenii care cântă black metal sunt mega problematici. Eu inclusiv am un stick USB pe care am. Ce mai place mie să ascult black metal ca să nu le fac stream-uri pe platformele de social media. Îmi place poate un pic cam prea mult să mă uit prin muzici. Îmi pare rău că te țin aici. Let's go! Sepultura do Brazil. L-am văzut pe Max Cavalera, a venit cu Soulfly anul trecut. A fost absolutamente superb. Cred că, știi, multă lume zice că new metal-ul a pornit de la Faith No More, basically de la Mike Patton. Dar eu cred că și Sepultura a avut un rol foarte important în partea asta de groove al new metal-ului, ca să zic așa. Roots este un album absolutamente legendar. Iubesc din tot sufletul meu felul în care au incorporat în muzica lor motivele astea tribale, da, din pădurea amazoniană, da, toți ăia care fac hei, pe acolo și cum fac ei, absolutamente superb. Chiar îți vine să te apuci de capoeira. Mi-a plăcut foarte mult când a venit Max Cavalera cu Soulfly. Are un soi de instrument din ăsta care e de percuție, dar e cu o coardă, e ceva amazonian și a pus tricou echipei naționale de fotbal, știi? A început să cânte la aia, ce cântă ei pe acolo, a fost absolutamente minunat. De pe albumul ăsta, toate sunt bangere. Deci nu există melodie pe albumul ăsta care să nu fie un banger, dar my favorite, și o să-mi placă mereu și o să vă rog să-mi puneți melodia asta la mormântare, Rata Mahata, Forever and Always, Rata Mahata, Black Label Society, hell yes, brother. E trupa lui Zakk Wylde. Zakk Wylde a cântat și în Black Sabbath. Nu știu, am o apetență, o înclinare, nu știu cum să spun, poate că asta mă face poate un pic nesigur, dar îmi place muzica bărbătească așa, știi? Și Black Label Society, that's man music. It just makes you feel like a man. Și intră foarte bine la sală, la workout-uri, la chestii de genul ăsta, știi? Când vrei să bagi 2-3 repetări în plus, Black Label Society will help. Aaliyah. E ceva foarte interesant cu toate artistele cu care împărtășesc aceeași zi de naștere. Dar Aaliyah, cred sincer că dacă nu se întâmpla ce s-a întâmplat, cred că ar fi ajuns într-un final, da, o artistă foarte faimoasă. Și simt că, știi, e un pic așa underrated, știi? Și acum mai văd oameni care mai ascultă TLC, știi, chestii de genul ăsta din acea perioadă. Încercați și Aaliyah. First you don't succeed. Hell yeah! Absolutamente superb. Toată viața o să fiu un fan Boards of Canada. Campfire Headways, also a good one. Uite că mai e și aici. In a Beautiful Place in the Country, adică e o grămadă de Boards of Canada, which is amazing. Chiar vă super recomand. E muzică care, știi, simți așa că din piept, așa, te ridici, știi? Și ajungi până sus la Dumnezeu. Foarte frumos. Absolutamente recomand. Da, nene. Da, nene. Geogadi, the original. Yes, respect. Yes. Mamă, cât e ăsta? Ok, bă. Think Tank, Blur, albumul meu preferat de la Blur, hands down. E și culmea că ăsta a fost, cumva aveau contract cu casa de discuri și trebuiau să mai scoată un album și nu știau ce o să scoată și nu știu ce. Și a fost momentul în care cumva trupa a zis, bă, Damon Albarn, știi ce, ia du-te tu și fă ce vrei tu, bă, frate. Fă ce vrei tu. Și a făcut Damon Albarn ce a vrut el pe albumul ăsta și îmi place să cred că ăsta este cumva un precursor pentru ce a făcut Damon mai încolo cu Gorillaz. Sunt melodii pe albumul ăsta, ok, Ambulance e a good opener, Out of Time este o bălăduță așa absolutamente superbă. Mie îmi place foarte mult Caravan și Jets. One of my favorite Blur albums. I love this. Să ne oprim aici că prea am stat. Blazaj! Iubesc din tot sufletul meu Blazaj!
Vreau și eu să mă duc odată la Timișoara, că cred că asta e experiența de ascultare ideală pentru Blajaj când cântă în ceva parc la Timișoara. Cred că acolo sunt ei în elementul lor. Nu știu foarte precis, că nu-i cunosc pe oamenii ăștia. Dintotdeauna am fost un mare fan. Ascult albumul ăsta, eu știu melodiile lor mai vechi, în care zic de omul bicisnic și brutal și foarte frumos. Îmi place de mor. Ceva ce mai place de la noi, Plant, zic bine? Eu zic Plant. Zona asta de post-punk, autohton, mi se pare că fac o treabă extraordinar de bună. Uite, au și o melodie Dan Negru. Șmecher. Tot ce am ascultat de la ei mi-a plăcut foarte mult. Haideți să vedem acum, să mergem în încheiere. Dar n-ajung la el, dar uite ce frumos. Mulțumesc, vă mulțumesc tare mult, avem și scăunel. Hăț? Wow, dude. Mamă. Deci ai pe ăsta Pretty Hate Machine, the original, Down in It ca single, I guess, Head Like a Hole cu mai multe remixuri și Sen. Nine Inch Nails, one of the best bands out there. Cred că Trent Reznor ar putea fi un antidot la manosferă, în sensul în care este, bă, nene, un bărbat adevărat, bă, mâncați. Deci omul ăsta, în momentul în care s-a născut primul copil, s-a terminat trupa Nine Inch Nails. Nu a vrut să fie genul de tată care mereu pleca prin turneu, a fost acolo pentru copii. Și a făcut muzica lui de film, a făcut foarte multe soundtrack-uri, adică n-a fost o problemă de supraviețuit, ca să zic așa. Acum bănuiesc că copiii cumva au crescut și s-a apucat iară de turnee. Și aici, iarăși, aceeași chestie. Pretty Hate Machine, din ce an e? E ceva, de genul 80 și ceva, adică e 87, 88, dacă l-asculți în ziua de azi, se pare foarte actual. Adică aspectul ăsta tehnic din ce a făcut Trent Reznor și cu Nine Inch Nails și cu tot ce a făcut vreodată, aspectul ăsta tehnic este așa de bine pus la punct încât ai putea spune anacronic, ca să zic așa. Best ones to ever do it, Nine Inch Nails. Mamă, dar ce e aici? Și Operation Doomsday, R.I.P. MF Doom, a real one, adică, na, ce a făcut omul ăsta nu prea mai a făcut nimeni. Și cine cântă la noi ca MF Doom sau cine încearcă? Bahoi. Nu știu dacă ai ascultat. Are unele pe SoundCloud așa, în care se simte că încearcă să-l emuleze așa pe MF Doom, știi? Bun, cred că cam asta ar fi. Eu pot să stau aici până mâine, cum am zis, cred că am zis de 15 ori până acum, că eu aș putea să stau aici până mâine, dar mai sunt oameni care așteaptă, trebuie să mai vină și altcineva așteaptă la ușă aici. Cine așteaptă la ușă? Așteaptă Gojira la ușă. Cam asta a fost, sper că n-a fost prea lung, sper că am reușit să inspir măcar o mică curiozitate pentru câțiva dintre artiștii ăștia. Ne mai auzim pe stream pentru alte recomandări, I guess. Cu picei, numai bine, sănătate!